revenim cu seria noastră de Roblox. Astăzi să ne jucăm Roblox. O să ne jucăm Roblox, efectiv, și o să ne joc. Haide, încarcă-te. Trebuie să stau de atât 5 ani. Abia știu să mergem în România. Efectiv, o să mergem pe 19. Nu? Efectiv, o să mergem pe 19. Deci mă bucur. Deci cere să mergem pe o mapă care eu știu. Mă joc și un pic la asta. Haideți așa să ne jucăm un pic pe asta. De asta și o partidă. Așa, ca la mișto. Nu așa mare, cum adică, he, a fost lungă rău de tot. Hai, e bun. Eu dat trenule. Eu vreau să sar. Țara noastră mă interesează. Dacă dat trenul mă interesează. Nu mă interesează de nimic. Vreau să unde mergem? În Sibiu? Unde mergem? Eu știu unde mergem. În Gaura Neagră. Acolo. Acolo e destinația. În Gaura Neagră. Efectiv. În Gaura Neagră mergem. Stau în picioare. Mergem după aia ca să... M-aș fi speriat de atât. Băi, dacă e făcută de hacker, plâng. Dacă acest video vă place să strângem, vedeți acolo. Stați. Vedeți acolo. Hai să facem peste 100 de... hai să facem 100 de like-uri. 100 de like-uri. Vă rog. Așa. Ce ziceți să mergem cu trolebuzul prin oraș? Ce ziceți? Haideți. Să conducem și noi un pic. Ce ziceți? Eu zic să mergem. Hai zic să mergem. Intenționa să ajungă la serviciul de evidență a populației aflat la parterul clădirii. Pentru că nu a fost lăsat să intre, acesta a sunat la 112 și a amenințat că va da foc acestui serviciu și va pune o bombă. Până la sosirea echipajelor de poliție la fața locului, bărbatul a fugit. A fost identificat și dus la sediul poliției. Anchetatorii iau în calcul internarea într-un spital de psihiatrie. Oh my god. Oh my god. Oh my god, guys. Under Butterfly. Nu mai știu de viața mea, guys. Ce zic în video-ul ăsta. Am pierdut mintele. Voi glumiți cu mine? Bă! Voi glumiți cu mine? Bă! Voi glumiți cu... Nu cred. Voi glumiți cu mine, fraților. Bă, nu s-a supărat varul vechi, dacă... Wow!
Aici știu să merg. Hai să vedem. Mapa asta nu m-am jucat de mult. Mapa asta cred că o să-mi fie un pic greu. Așa că dădeam în spate și ce prostul când puneam acolo la revcuri. Încă le pentru să dai în spate. Haide. Bă, încă să nu facem accidente. Să ne exagerăm. Bă. Ești nebun? Și în joc e zăpadă. Ia uite. Și în joc e zăpadă. Deci a venit moșul la mine, ce crezi? A venit și moșul. La cine a venit moșul? La cine a venit moșul să dea, să apăseze clopoțelul și să dea la cine a venit moșul. Exemplu ca mine. Să apese like-ul. Să apăsesc pe like. E că... Haide. La mine mi-a venit moșul și m-am pus pe bucurie. De urlu. Bă! S-a schimbat? Până acum nu era stația aia. Bă, voi glumiți cu mine? Vă bate joc de mine. Bă... Nu zic că... Cred că am greșit. Nu am greșit. Bă, mi-a cârcei. Bă, nu era la punct. Bă! Știam eu că o să fac un accident. M-am pus pe bucurie. Mâine nu o să mă trezesc. O să stau numai pe video. O să fac mai video pentru voi. Bă, am ajuns? Mi se pare că da. Da, am ajuns. Haide, mergi, troleule. Mergi ca un melc. Mergi ca un melc. Bă, mergi ca un melc. Bă, melcule, am făcut accident cu melcul. Vreau să dau de exemplu în spate. Doar nu trebuie în spate. Bă! Haide. Tac, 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 tac. Animal corp. Bă, nu! Olo! Cocilule! Troleu cocilul. Hai, bă. Hai, mă, troleu cocilul. Cocilul, auzi. Cocilul. Hai, mă, dă-i. Dă-i, mă, să vedem forța ta. De gravitație. Bravo, bă. Să ieșim după mapă. O să facem mai multe. O să facem un obi. Nu. Că. Bă, te potolești. Ștergi jocul. Ștergi jocul. Bă, ce s-a întâmplat? Știu că par să intrăm. Bă, nu-mi place matematica. Nu vreau să fac matematică. Pe ăsta. De când m-am intrat eu pe Livetopia? De când m-am uitat eu pe Livetopia? Nu vreau să intrați pe... Nu vreau să intru pe Livetopia. Lăsați-mă să intru și eu pe Livetopia. Ați lăsat să intru pe Livetopia.
Dacă e zăpadă și în Livetopia plâng. Mă pun să plâng. Haide. Deci, nu vreau să plâng. Noaptea asta. Că mă culc plângând. Că mă culc plângând. Că pe Livetopia este zăpadă. Of, nu o să plâng. Bine că nu o să plâng. Recunoaște strada. Bă, wallah. O să-mi pun asta. Ia, trebuie să facem de asta rapidă și gata, frate, n-ai. Thomas? Bă, Thomas! A, nu. Nici gând să mă duc acolo. Acolo top e scol. Nici gând. Lasă-mi pe Thomas. Vino Thomas la mine. Ia-și meu, Thomas. Hai, nimic ești, Thomas. Nu trebuie să fii obosit. What? What? Confirm. Ah. Să vedem dacă merge ăla. Baby, mami skin. Ați văzut și voi ce mi-a făcut? Corupților. Vă zic că sunteți niște corupți. Bă, vă mor. Corupților. Vă mor. Sunt pe partea cealaltă. Ola. Nu știu. Haide, mă. Sunt mai multe acolo. Bă. Vii și eu cu autobuzul meu. Nu e așa pe placul meu. Că vreau eu așa pe placul meu. Cum stați la legea mea. Pe Livetopia mea. Ha, ha, ha. Eu sunt un pic de scris. Haide, mă, sari. Sari. Ne supărăm. Vreau să joc mai repede. Mi-au ambulanța să nu mai repede acolo. Încă nu mai aștept să mai mă duc la autobuz. Bă, nu lua așa că eu mor. Aolo. Haide, mă. Nu mai mă enerva. Bă, e urgent, trebuie să fug. Nu stau să mă... Nu-mi trebuie ambulanță. Poate ăla este de bă. Unde sunteți? Uitați-vă, corupților. Autobuze corupte. Eu, unde stau autobuzele? Bă, nu mai stau. Bă, de ce nu pot să vin acolo? Corupților. Corupților. Top piață, nu-mi place. Dacă v-a plăcut video ăsta, nu uitați să dați like, să vă abonați și să apăsați pe clopoțel. La revedere!